ești ajutorul când furtuna este mare. Tu ești, Iisuse, ca o barcă de salvare, mă sprijinești în încercări. Tu îmi dai putere când mă aflu la răscruce, Tu îmi îndrepți a mea privire înspre cruce, Tu mă ajuți, îmi dai putere. Tu ești mângâierea celor care în încercare doresc și au nevoie de salvare. Tu ești mângâierea celor care în suferință doresc și au nevoie de credință. O, Iisuse, ești o speranță pentru acei ce n-au nădejde, pentru acei care se zbat în deznădejde și care cred că i-ai uitat. Tu ești fericirea pentru acei care în viață sunt triști căci nu mai au nicio speranță și cred că tot s-a terminat. Tu ești mângâierea celor care în încercare doresc și au nevoie de salvare. Tu ești mângâierea celor care în suferință și au nevoie de credință. O, Iisuse, ești bucuria celui care nu găsește, dar care vrea ca să o găsească și-o dorește. Tu, Iisus, o dăruiești. Tu ești alinarea celor care mereu plâng și din ochi lacrime amare le mai curg. Le dăruiești darul cerești. Tu ești mângâierea celor care în încercare doresc și au nevoie de salvare. Tu ești mângâierea celor care în suferință doresc și au nevoie de credință.